Mă aflu în citadela Erbil, din Irak. Istoria acestei citadele are peste 5.000 de ani. Istoria bogată a acestui loc particular merge înapoi până la sirieni, babilonieni, greci, romani, otomani și acum zona curzilor. Această citadelă are legături adânci cu istoria biblică. Ne gândim la toate aceste imperii, războaie purtate și toate lucrurile făcute. Acest loc reprezintă una dintre cele mai vechi civilizații din lume. Vreau să vă arăt o parte din el. În timp ce mă aflu aici în Erbil și mi-aduc aminte de toate acele perioade biblice importante, babilonienii, asirienii, persanii, care sunt mai mult în Iran, dar și în acest teritoriu, și chiar grecii și romanii, fără a uita curzii din această zonă care sunt descendenții mezilor din Imperiul Medo-Persan. Este interesant că toți profeții Bibliei din Vechiul Testament s-au referit la acest teritoriu spunând Israel scade ca importanță, nu ascultă de Domnul și i-au descris confruntările cu Babilonul și Asiria. Apoi Daniel, care a servit în Babilon și Imperiul Medo-Persan, toate aceste relatări se concentrează pe noi în această parte a lumii. Dacă privești esența acestor profeții, ele aveau unele subiecte principale. Unul era acela că poporul ar trebui să asculte de Dumnezeu. Profeții comunică poporului lui Dumnezeu că ei ar trebui să se pocăiască, să se întoarcă la El și să-L urmeze. Ei ar trebui să nu aibă dumnezei falși în viața lor. Ar trebui să fie cinstiți, buni și drepți cu celelalte persoane. Bunăstarea socială era extrem de importantă pentru Dumnezeu și acești profeți. Cred că putem lua în serios sfatul pentru noi înșine. Putem fi umili și pocăiți. Putem scăpa de toți dumnezeii falși din viața noastră. Putem să fim buni, generoși și drepți cu ceilalți, astfel ca să fim reprezentanții lui Dumnezeu în această lume.